Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc și ca de fiecare dată mă bucur să v-am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi am decis să fac o lectură temporală, n-am mai făcut de ceva vreme. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți, da? Pentru că nu are o limită de timp. Deci oricând doriți sau atunci când pur și simplu apare în viața voastră. În tarot coincidențele nu există, așa că dacă a apărut, înseamnă că probabil un mesaj sigur este important pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți. Voi vă decideți viitorul în urma deciziilor și alegerilor pe care voi le faceți. Așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Gemeni. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii din acest set de lecturi, care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Gemeni. Și acum, dragilor, haideți să începem lectura și să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru voi în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, ce simțiți sau ce vă doriți. Haideți să vedem. Da, foarte interesant. Dragilor, trebuie să vă spun că predomină cifra 4. Dar așa ca și numere avem 49, 41, 48, avem 13, 4, 5 și 12 sau 3. Care probabil să vă spună ceva, să rezoneze cu voi într-un anumit fel. Faptul că se repetă cifra 4 vorbește de stabilitate, de acea dorință către organizare, către stabilitate și de a face un pic de ordine acolo, într-o anumită situație sau poate chiar în viața voastră în general. De asemenea, 4 ne vorbește și de răbdare, de planificare și de acea idee că în sfârșit trebuie să vedeți și un rezultat vizibil. Da? Și ar putea fi de asemenea și acea idee, dom'le, sunt pe drumul care trebuie sau nu sunt. Da? Bun, haideți să trecem acum la mesajul cărților. Mesajul cărților ne vorbește de cineva care te observă de la distanță. Cineva care te observă de la distanță e posibil să aibă legătură cu viața voastră sentimentală, cu un suflet pereche, cu un suflet geamăn, de fapt, care, într-un fel sau altul, se pregătește să iasă la lumină. Se pregătește să iasă la lumină, să-și facă apariția într-o modalitate total surprinzătoare. Așa că următoarea perioadă pentru voi, de când urmăriți această lectură, este una în care, într-un fel sau altul, puteți putea să fiți chiar voi, cei care urmăriți, că sunteți într-o permanentă căutare a unui suflet geamăn, a unui suflet care să vă completeze. Și cumva lucrurile se vor da într-un fel sau altul sau se vor crea acel teren propice ca toate aceste lucruri să iasă la suprafață și în sfârșit să poate să cunoașteți persoana respectivă. În mare parte e vorba de partea asta sentimentală. E vorba de partea sentimentală și de această idee că până la urmă toți la un moment dat avem jumătatea noastră undeva în lumea asta mare.
Haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Deci, ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, dragilor din Gemeni, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Să vedem. Și avem voi lăsa așa. Bun. Haideți să vedem. Care este situația actuală și sau care este energia ta? Dragilor, situația actuală implică claritate. Implică acea idee că odată știut, aflat un adevăr, lucrurile atunci se văd mult mai clar, se pun cap la cap și poți să-ți formezi deja o idee, o părere sau un proiect. Ce poate împiedica această claritate sau aflarea acestor informații mai puțin vizibile? Cineva manipulator. Cineva manipulator care într-un fel sau altul încearcă să tergiverseze anumite lucruri, să le ascundă, să nu iasă la suprafață acest adevăr. Deci care poate juca un rol contra, ca să zic așa. Este vorba și de probabil o comunicare destul de, cum să spun, manipulatoare. Comunicare în care ți se spune ceea ce vor urechile tale să audă, nu ceea ce este real. Și asta poate împiedica aflarea acestui adevăr. Mergem mai departe și haideți să vedem în prezent. În prezent avem un 5 de bâte. În prezent există tot felul de discuții. Tot felul de discuții, tensiuni, posibil chiar certuri, conflicte și în care fiecare consideră că are dreptate, dar fără să realizeze că părerea mea să nu aibă nicio legătură cu părerea altuia. Știți cum e când fiecare susține punctul de vedere, fiecare susține propriul adevăr și atunci clar nu se ajunge nicăieri. Probabil că sunteți într-o perioadă în care situația poate familiară, situația de relație, să treacă prin mici furtuni. Și asta nu neapărat, posibil nu neapărat din cauza voastră sau strict a unei persoane implicate, ci din cauza mai multor persoane. E un cumul de factori. Da? Un cumul de factori sau mai multe persoane care se implică, cum să spun eu, pe ideea asta, că eu am dreptate, dreptatea este a mea. Nu, dreptatea este la mijloc. Da? Nu poți, nu, cum știm foarte bine, orice persoană e considerată nevinovată atâta timp cât nu se probează vinovăția. Da? Nu există un adevăr absolut. Totul se găsește la mijloc. Cam asta este prezentul. Acum, trecutul îndepărtat. Trecutul îndepărtat vine cu această regină de monede. Zodii de pământ. Posibil, Taur, Fecioară, Capricorn, ori că voi aveți un ascendent în această zodie, ori pur și simplu apare implicarea unei energii care să aibă legătură cu aceste zodii. Această regină de monede îmi vorbește, haideți să o luăm așa mai întâi, în cazul în care există o altă energie, da? Este cineva care în permanență are ceva pus deoparte, ceva bănuț deoparte, care în permanență e acolo când ai nevoie de ea și poate să fie o mamă, poate să fie cineva oricum important pentru tine, important pentru
pentru viața ta, da? Este o persoană destul de independentă și dar care într-o oarecare măsură îți asigură oarece siguranță, da? Cel puțin din punctul ăsta de vedere, în primul și în primul rând material. Dacă vorbim de voi și voi aveți poate un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, se pare că într-un trecut mai îndepărtat un pic ați făcut mari progrese, mai ales pe planul ăsta profesional, mari progrese pe plan material și ați avut o situație destul de bună, eu aș spune chiar și pe parte sentimentală, mai ales cei care sunteți deja într-o relație, poate ați ieșit, da, v-ați bucurat așa un pic de viață. Iar pentru cei care sunteți încă singuri, într-un trecut un pic mai îndepărtat așa, ați tot încercat să atrageți cu disperare pe cineva în viața voastră. Cumva ați făcut tot ce ați ținut de voi, v-ați oferit sprijinul poate, în așa fel încât să atrageți pe cineva în mod special lângă voi. Acum, trecutul recent a venit cu acest 4 de spade. Trecutul recent a venit posibil, mare atenție, posibil, cu ceva probleme de sănătate. Că e cu spatele, că e cu coloana, ceva probleme de sănătate. Sau a venit poate cu o pauză. O pauză destul de dificilă pentru voi, pentru că v-ați dat seama că nu puteți forța lucrurile mai mult decât sunt. Și unde e nevoie să faceți o mică pauză, să aveți un pic mai multă răbdare, tocmai pentru că pentru a vedea dacă lucrurile merg în direcția bună sau nu. Și aici voi trebuie să adaptați, dar eu vă spun la modul general, când consider, vă dau mici, cum să spun eu, mici indicii, da, cam pe ce ramură ar fi, dar per general sunteți într-o perioadă de pauză, da, un pic în așteptare. Vreți, nu vreți, trebuie să așteptați, cumva parcă nu aveți încotro. Mergem mai departe și haideți să vedem ce vă rezervă viitorul apropiat. Viitorul apropiat vine cu un 7 de bâte. Viitorul apropiat, nu știu dacă din păcate sau din fericire, vine cu și mai multă răbdare. De ce? Pentru că, într-adevăr, unele lucruri vor da rezultate, unele dintre ele, unde voi ați investit poate timp, energie, se va vedea o ușoară ameliorare sau se va vedea ușoare răspunsuri pozitive, dar așa ca și o caracteristică importantă, aș spune că următoarea perioadă pentru voi, dragilor, nu vor lipsi atacurile, ca să zic așa. Atacurile și acea stare de alertă în care poate te simți oarecum amenințat, nu știu, de cineva, poate, care vrea să dobândească ceea ce tu deții în acel moment, sau pur și simplu sunteți într-o fază în care îți dai seama că nu poți mulțumi pe toată lumea. Indiferent că trage lumea de tine, nu poți să îi mulțumești pe toți. Chiar dacă și asta de aici să pornească, poate, și starea asta, nu neapărat de amenințare, poate, o stare de încordare, da? O stare de încordare care, la un moment dat, va induce și o stare de teamă, de îndoială, doamne, ce fac? Cum să împac pe toată lumea? Ei, n-ai cum să împaci pe toată lumea. Atât de simplu. Și bine ar fi, eu din ce văd aici, pentru perioada imediat următoare, ar fi bine să-ți dai seama că totuși ai o poziție dominantă, ești undeva acolo sus, ai șanse mari să ai o victorie, o reușită pe plan personal, așa că fiți curajos și bine ar fi totuși să vă urmăriți scopul vostru. Pentru că de mulțumit pe toată lumea nu o să puteți. Haideți să vedem
ce puteți voi învăța sau cum vă veți vedea voi în perioada imediat următoare. Și avem o prințesă de spade. Sunteți foarte nerăbdători, ce să zic. Din punctul ăsta de vedere, vreți ca lucrurile să se rezolve foarte repede. Veți avea această tendință de a vă scăpa tot felul de informații. De a vă scăpa tot felul de informații care n-ar trebui. Și mare atenție de a nu deveni un pic obositori. Da? De a nu deveni obositori în ideea de a, tocmai din cauza nerăbdării. Pentru că vreți ca lucrurile să se desfășoare cât mai repede. Deci se cere răbdare. Se cere răbdare și se cere un pic de, cum să spun eu, în momentul în care comunicați, un pic de pondere, aveți grijă ce comunicați. Pentru că dintr-una în alta puteți să dezvăluiți lucruri care pe voi ar putea să vă ajute și voi le desfășurați în fața lumii întregi. Așa că, mare atenție, da? Ce puteți învăța, asta puteți învăța. Acum, haideți să vedem ce influențe, ce speranțe, ce frici, temeri puteți avea. Un 8 de monede. Un 8 de monede care îmi vorbește de schimbări. Schimbări relaționate, posibil, ori să fie o speranță ca anumite studii, cursuri pe care voi le faceți să vă aducă ceva bun, să schimbe într-un mod benefic viața voastră, sau o anumită teamă, da? O anumită teamă că, cum să spun eu, de a nu fi poate prea perfecționiști și în felul ăsta să se îngreuneze lucrurile. Dar, per general, așa cum o văd eu, speranța voastră este ca ori terminarea unor cursuri, unor studii pe voi să vă ajute să mergeți înainte. Asta este ceea ce voi oarecum nutriți, la ce vă gândiți. Acum, care ar fi soluția? Sfatul cărților, avem 4 de monede. După cum bine vedem, se repetă încă o dată cifra 4 pe care am văzut-o încă de la începutul acestei lecturi și chiar și tarotul ca și sfat, ca și soluție vine cu această cifră 4 care ne vorbește de stabilitate. Dragilor, în această următoare perioadă de când voi urmăriți această lectură, bine ar fi să căutați această stabilitate, să fiți mai organizați, să încercați să țineți lucrurile într-o anumită ordine, da? Să nu vă pierdeți răbdarea și să aveți o mai bună planificare, da? Pentru ca un rezultat cu adevărat vizibil să se dea. De asemenea, poate că grija în primul și în primul rând, 4 de monede, acum vorbim strict de acest arcan minor, 4 de monede vorbește de o situație destul de stabilă, da? Să te gândești în primul și în primul rând la stabilitatea ta economică, da? La stabilitatea ta economică și de a nu te implica în riscuri inutile, da? Dar în același timp să nu dai în extrema cealaltă, este o caracteristică a zodiei Gemeni, dacă pleacă dintr-o extremă în alta, de a da o valoare prea mare banilor decât este. Da? Că banii sunt importanți, dar nu înseamnă tot. Cum de asemenea, sfatul cărților vine și cu a nu opune rezistență la schimbări. Da? În ideea că nu vei fi în siguranță, cumva să vină o schimbare în viața voastră la care voi să vă opuneți cu dârzenie, pentru că suntem într-o perioadă, indiferent acum când urmăriți voi această lectură, avem timp 20 de ani, dragilor. Bine, 20 nu mai sunt vreo 19, că anul ăsta s-a cam dus, dar avem destul timp care să acceptăm cu Pluton, care îl avem în Vărsător, să acceptăm schimbările care vin în viața noastră, că sunt niște schimbări profunde, necesare și cu cât ne vom, așa cum bine vedem cu acest 4 de monede, cu cât ne vom opune, cu atât ne vom face viața mai grea. Așa că, deci nu vă opuneți schimbării, acelei schimbări care merge înspre beneficiul vostru.
Și ca și o concluzie la această lectură avem un 4 de bâte, care, ce să vezi, câți de 4 avem încă de la începutul lecturii, care ne vorbește de asemenea de stabilitate și de echilibru. 4 de bâte ne vorbește despre întâlniri, celebrări, și mai ales pentru cei care ați trecut prin momente grele, probabil că următoarea perioadă pentru voi este momentul să vă bucurați, să lăsați un pic toate aceste lucruri care v-au necăjit, care v-au creat stări de anxietate, de supărare, de necaz, să nu uitați să trăiți de fapt. Îmi spune acest 4 de bâte, să nu uitați să trăiți, să nu uitați că aveți oameni care țin la voi, că aveți persoane dragi vouă care vă iubesc și să nu pierdeți timpul gândindu-vă decât la lucruri negative. Da, să încercați să comunicați cu cei dragi vouă, cu familia voastră, cu cei din relația voastră, nu știu, cu cercul vostru care vă este cel mai drag. Și e posibil ca în următoarea perioadă, într-adevăr, un eveniment important să aibă loc în viața voastră și să vă mai scoată așa din starea asta de agitație. Haideți să vedem. Era să uit. Nu pot să o fac, trebuie să vă spun și vouă. Dragilor, azi am folosit un tarot al chakrelor, așa se numesc. Și acum, la sfârșitul lecturii, cel puțin cu cărțile de tarot, vreau să văd ce predomină în lectura voastră și predomină foarte mult chakra inimii, care ne vorbește de iubire, ne vorbește de conexiune și de dragoste și de verbul a iubi. Și se pare că în lectura voastră această chakra a inimii se axează foarte mult pe ceea ce voi puneți în viața voastră de zi cu zi și de faptul că poate aveți nevoie să iubiți, aveți nevoie de conexiuni sincere, de conexiuni care să vă ajute poate cu partea asta, mai ales sentimentală, să vă ajute să mergeți mai departe. De asemenea, trebuie să vă spun că predomină această chakra inimii în toată lectura și de asemenea în ordine așa ierarhică avem și chakra rădăcina, da, cu verbul a avea, care ne vorbește de energie vitală, de energie internă, de tot ceea ce cum să spun, construiește o bază importantă în viața voastră. De asemenea mai avem și mai puțin, dar nu deloc, câte un pic din fiecare. Avem chakra sacrală, a simți. Dragilor, voi, pe de o altă parte, eu aș spune că voi simțiți cam ceea ce vă poate bloca și sunteți destul de creativi, dar în același timp aveți o chimie și o sexualitate un pic nu foarte mare, dar va fi prezentă, da? Chimia față de o anumită persoană va fi destul de prezentă, nu în cantitate extraordinară. Cum de asemenea avem și, uite că aici e foarte interesant, chakra gâtului, a vorbi, da? Verbul a vorbi, eu vorbesc, care vorbește de comunicare, de expresie verbală, de sunet și de faptul că ori că o să fiți foarte verbali în următoarea perioadă, ori pur și simplu vă veți folosi ori de comunicare, ori de o expresie non-verbală, poate să fie prin folosirea sunetului, să comunicați, prin intermediul muzicii, al unor sunete. Și asta poate să fie, sau pur și simplu când aveți câte o perioadă de asta mai dificilă, reușește cumva să vă calmeze sau să vă pună așa gândurile în ordine, o anumită melodie, un sunet anume. Bun, dragii mei, haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj important am din partea Reginei Lunii pentru voi. Un sfat, un mesaj important pentru dragii mei din Gemeni. Ia să vedem. Și avem acțiune și acțiune. Avem numărul 15 sau numărul 6. Și spune așa:
că e momentul să acționați, să lăsați toată teama și toată apatia, toată plictiseala să plece, pentru că e momentul să acționați, e momentul să ieșiți în evidență cu ceva care e posibil să aibă legătură ori cu cifra 15, ori cu cifra 6, sau poate să fie cu o situație care implică într-un fel sau altul să lași definitiv ce nu-ți mai folosește în urmă și să te deschizi către ce cu adevărat are importanță. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, desigur, mulțumesc tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre și a faptului că vă abonați. Cu această ocazie invit pe toți cei care încă nu s-au abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut această lectură și felul în care eu le fac, nu ezitați, abonați-vă, este totul gratuit. Și în felul acesta ne putem întâlni de fiecare dată mult mai ușor. Puteți activa clopoțelul acela care dați pe el și nici acolo nu costă absolut nimic. YouTube-ul vă va notifica atunci când eu public lecturi noi și în felul ăsta veți fi la zi. Bun, dragilor, zise toate acestea, până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Să aveți parte de multă energie pozitivă și fie ca această următoare perioadă din viața voastră să fie una cât mai constructivă, înțeleaptă și plină de lucruri bune. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!